Edgar. Băi, taci cu filmează. N-ați auzit unde a fost barza? A fost în curte la el. Te dați seama? A fost în curte la el. A fost în curte la Mihaela. Și acum e în curte la... Da, bunic, da? S-au pus-o. Eu nu știu acum care o luat treabă, dar... Cam în zonă barza asta. Barza e... Auzi, Eu te rog frumos să ajung ca o în altă parte, numărul telefon la mă soțului. lasă harapul de-a cu ce eu trec Auzi, Eugenie, eu cred că barza prinde acum unde mai tânăr. Știi ce mai tânăr? Ia Dumnezeu. Auzi, mai ales că... Trebuie să mă învească, ai făcut poze când eram în curte la tine? Băi, băi, Pe ai cine, dar cum e treaba acolo? Că văd că barza cam e în zonă. Hei, asta le-au zis, că barza nu stă degeaba aici. Anti-mi-a un pic, aia de anti-mi-a un pic. Anti-mi-a un pic, Anais. Anti-mi-a un pic. Eric, stai. Vrea să-mi sară în cap. Bă, ești nebun? A dat din cap. Ei, bra, are capul de papagal. Probabil a venit la papagalii mei. Hai vedeta. Cele mai multe barze ne-am văzut atât se cuiesc, făcute cuiburi speciale. Ăsta cu telefonul, cu mama. De asta îmi trebuie, vin peste noapte să-l fur. Gara. Dați-mi un pic. Nu. Stai. Acum îl caut